Noi, moldovenii, suntem mai deosebiți la acest capitol, de-aia putem să ne arătăm peste tot și nu ținem cont de niște reguli. Dar mărțișoarele se vând? Da, să vedem ce spune Tudor Darie. Poate a spus și el ceva despre mărțișoare în rubrica Săptămâna prin ochii lui. Este unul din exponenții tinerei generații din Republica Moldova. Are încredere în internet și într-o nouă clasă politică. Vrea să schimbe mentalitatea țării și viitorul tinerilor. Tudor Darie este consilierul prim-ministrului Vlad Filat pe domeniul tineret și tehnologii informaționale. În același timp este și proprietar al câtorva instituții media. Este omul căruia nu îi scapă niciun eveniment din vedere și care își poate exprima ferm opinia. Eu mă voi implica activ în viața politică și cu siguranță că ne vom întâlni mult mai des. Pentru mine evenimentul săptămânii nu este legat nici de cum de viața politică, este ceva care ține mai mult de familia mea. Mi-am cumpărat o cameră foto, o puteți vedea și aici, de pe un site de comerț online din România. A fost primită în București de bloggerul Luchi Aniuc, transmisă pentru cunoștință comună pentru microbuz, primită la Piața Centrală și iată o am aici, anume cu scopul ca să reușesc să arhivez toate amintirile frumoase cu copilajul meu care are acum deja o lună. Și ne-am dorit foarte mult ca aceste imagini plăcute prin care trecem să le păstrăm și pe viitor. Pentru mine, personajul săptămânii este Veronica Bacalo, candidatul la funcție de președinte Republicii Moldova, și anume pentru faptul că nu este cunoscută. Acesta fiind și principalul ei avantaj, dar și principalul ei dezavantaj. Avantaj pentru că nu a fost implicată în jocurile de culise ale Republicii Moldova, respectiv nimeni nu poate spune că este din partea unui partid sau altui partid, dar în același timp nu este cunoscută și pe bună dreptate mulți își doresc să o cunoască, să vadă ce fel de persoană este, cum gândește și cât de bun ar fi pentru această poziție de președinte a Republicii Moldova. Gafa săptămânii este indiscutabil refuzul președintelui Partidului Liberal Mihai Gimpu de a accepta orice candidatură din partea PLDM-ului și a Partidului Democrat. Inițial a fost propus Iona Babi, care a fost refuzat din motiv că a fost ministru în perioada guvernării comuniste. Ulterior, doamna Bacalo, la fel, este cu mare semn de întrebare. Din punctul meu de vedere, chiar dacă PLDM-ul și PD-ul ar fi propus pe Sfântul Petru, probabil la fel ar fi fost refuzat, pentru că fie nu cunoaște limba română, fie nu are cetățenie Republicii Moldova sau să inventa un alt motiv. Vârful săptămânii este informația care a apărut în presă referitor la o posibilă demitere a ministrului transporturilor Anatol Șalaru. Informația a apărut imediat în mai multe surse de informare în masă, prezentând o comunicare dintre premierul Vlad Filat și ministrul transporturilor și faptul că, de fapt, ministrul nu este de acord cu poziția premierului. Iar știut lucru în orice țară civilizată, dacă un ministru nu este de acord cu poziția primului ministru, își prezintă demisia și caută ce trebuie. Această săptămână a fost marcată de 3 momente. 1. Noroiul de pe străzi. 2. Ghețușul care s-a format ulterior. Și 3. Incertitudinea politică care cel mai probabil va marca și următoarea săptămână.